Hai, Roxy, hai! Hai mă că e prinsă bine! Da, Roxy, zi? Da. Lasă-o! Cel doamne, nu era de mare. Mi-a ajuns să pun aici și tot n-a ajuns la fund. Așa mă păcăli pe mine cu fotografia ta, ai mami că te fotografiez când înnoți. Și notai, și notai, și notai, și notai până când. Păi și eu la fel. Păi dacă obosi ce? Adâncă e ok ăla, da? Bine că nu mai așa, acum mă sperii și nu. La Marea Neagră e atâta când e caldă. Vă place fetelor? Da. Eu mă duc. Ia că e fricoasă. Aoleu, curajoasă. E un rechin fricos. Curajoasă, brotăcie. Da? Brotăcie curajos, îți mănânc năsucul. Brotac, te să popănă. Mulțumesc. Ești un... Cu plăcerea mea. Te crezi mare. Te crezi mare? Să dă rotundă, așa-i? Ia zi, bine, te dă rotundă. Pe cel mai prins deja. Unde te duci? Super tare!